Bună seara, domnule inspector. Domnule inspector șef, eu am mai degrabă două nelămuriri. CAF 2 și CAF 5, că mai nou suntem specialiști în CAF, în cifuri, în pifuri, noi ploieștenii simpli, Consiliul Județean a alocat 3 milioane de lei pentru repararea acestora. Vă rog, lămuriți-ne. 15 octombrie, 20 octombrie, care o fi termenul limită pentru a fi reparate? Ișcir le va aviza favorabil? Iar a doua întrebare, cu permisiunea dumneavoastră, este următoarea. Să presupunem că vor fi închiriate două cafuri de-astea. Din punctul nostru de vedere ca specialist, cât durează montajul și autorizarea acestora? Vă rog punctual, astfel încât să plecăm de aici cu niște, fiind că sunteți unul dintre puțini specialiști tehnic vorbind, în afară domnul Calot. Deci la prima întrebare, referitoare la reparația CAF-ului 2, CAF înseamnă cazan de apă fierbinte. Reparația lui, din cât cazanul 5 este cazan de abur. Temperatura lui se apropie de temperatura de fluaj. Din motivul ăsta spuneam că durează mult verificările respectiv, măsurătorile. Și termenul care vi l-am dat, hai să zicem că ne gândim ca toate măsurătorile să iasă ok. Dacă în urma măsurătorilor se constată că anumite zone trebuie reparate, gândiți-vă că asta înseamnă alt termen. CAF-ul 2, nu știu dacă e adevărat, dar din câte am înțeles, țeava de înlocuit se află deja în curte. Deci eu zic, în funcție de firma pe care o alegeți dumneavoastră, dar aici trebuie să fie o firmă chiar puternică, lucrând două schimburi sau trei schimburi, eu zic că mai devreme de 3-4 săptămâni nu termină. După reparație, procedura este să se adreseze CNCIR-ului, v-am spus că este compania care verifică, începând cu probă de presiune, mă rog, și așa mai departe. Iar nu sunt foarte bine pus la curent, dar se pare că există o problemă și cu mediul, cu arzătoarele. Bun, haideți să nu mai aflăm câte o problemă, că nu mai plecăm de aici. Tare. Avem o întrebare din partea lui Mihai Nicolae. Și a doua întrebare, a doua întrebare foarte pe scurt, 3 zile a spus că durează avizarea, dar nu știu cât durează reparația. Montarea celor două cazane, la fel, dacă este o firmă cu putere, mai devreme de 3 săptămâni cu conducta de gaze și cu conducta de abur, nu. Poate fi în paralel. Haideți să lăsăm pe Mihai Nicolae. Poate fi doar 3 săptămâni.